tot așa din Edith experiența Monacă de la școală. din experiența de de părinte și de dascăl, învățătoare, copilul era în clasa 1, a zis: copiii sunt așa de indisciplinați, și mă întreb, dar ce întreabă? Păi zice, în timpul oare să mișcă, să vezi, doamna, dar cum vrea să stea un copil de 6 ani, de 7 ani, să stea o oră întreagă fără să se miște? Asta e indisciplină pentru dumneavoastră. Păi zic, împotrivă, sigur că el nu poate să stea legat cu mine. Da, telefon, vă rog, sunteți în direct. Alo, bună seara. Bună seara. Mă numesc Bogdan Grăză și aș vrea întrebare pentru invitații dumneavoastră, în special pentru domnul Săluc Horvat. Vă rog. Ați pomenit despre cenaclul care se ține din 2-2 săptămâni. Mâine se ține sau peste o săptămână? Asta ar fi o întrebare și o doar întrebare. Știam că pe vremuri s-a tipărit o carte intitulată Nopți Platonici cu autorii din Maramureș, care se publica și vreau să știu dacă se mai continuă aceste, tipării și când. Domnul Bogdan, mai aveți să-l întrebați ceva? Nu, atâta. Doar atât, pe domnul Toma, pe doamna profesor. Păi, la doamna profesor, un an, mulțumesc. Și... Bine, da. Mulțumim pentru participarea la emisiune. Seară bună în continuare. Pot să dau răspunsul? Vă rog, neapărat. În privința organizării ședințelor, din păcate, președintele Cenaclului, din fericire, din păcate, că nu sunt eu, este domnul poetul Ioan Burnar, el planifică, din câte știu, pentru... Patru. Da. Săptămâna viitoare este. E planificat pentru 4 februarie, domnul Bogdan. Iar în privința lui Nor Statornic, a fost o culegere, într-adevăr, a poeților, a scritorilor din Maramureș. E o carte care nu se mai repetă. O antologie care s-a epuizat cu mulți ani în urmă. Eu cred că domnul Bogdan aș vrea să volum 2. Voiam să-i mai comunic, din câte știu, să lucrează la o antologie de poezie, antologie care este coordonată de către poetul Nicu Scheianu, la Centrul de Creație, și dacă îl interesează, poate să ia legătura cu domnul Scheianu, care îi va spune în ce condiții poate să participe la această antologie. Mulțumim. Când vorbeați dumneavoastră, doamna profesor Gabriela Medan a ridicat 2 degete și vrea să intervină. Nu pot. Vă rog să-mi iertați. E cineva la telefon. Vă rog, sunteți în direct. Bună seara. Bună seara. Sunt un fost elev al domnului profesor Thomas. Cum vă numiți? Sorin Chința. Sorin? Chința. Chința, vă amintiți? Da. Da, vă rog, domnul Sorin. Au trecut cam 30 de ani de când am terminat liceul. Vă rog, vă ascultăm. Și îmi aduc aminte cu mare plăcere când treceam prin atelierul domnului profesor și stăteam, ne explica atât de frumos tot ce se întâmplă în lumea asta, treceam mai mult decât sistemul de învățământ care era atunci. Sincer, am rămas fără cuvinte. Mă consider om matur, dar acum, la vârsta asta, când îl văd, parcă am revenit iar elevul de atunci. Mi-e dor de dumneavoastră, abia aștept să ne întâlnim, să mai stăm de vorbă. Și mult, mult succes în continuare. Mulțumesc. Domnule Bogdan, vă mulțumim tare, tare mult pentru participarea la emisiune. Mulțumesc, mulțumesc foarte tare că sunteți cu emisiunea aceasta. Pe mine mă impresionează foarte, foarte mult astfel de gesturi. Ele par firești. Și se pare că e cel mai banal, normal, dar nu știu, au o încărcătură emoțională ieșită din comun. Pentru că, repet, eu am un cult așa deosebit față de dascăli, cochetând și eu cu profesia și avându-vă pe dumneavoastră, care sunteți oameni de catedră aici în direct. Eu sunt trist când trecem pe stradă și nu ne recunoaștem profesori. Eu sunt trist când
când profesorii noștri au pensii foarte mici. Am plâns și am scris asta când am întâlnit într-o alimentară cu ani în urmă o profesoară pensionară care a cerut de o sumă mică doar câteva felii de parizeri din cel mai ieftin. Deci n-a spus, dați-mi vă rog un jumătate de kilogram de parizeri pentru că, nu, a spus cât costă acela, dar același, a ajuns la cel mai ieftin, acela de 38, dacă vă amintiți. Și a spus, dați-mi, și a spus exact numărul de felii, gândindu-se că doar atât. Eu am plâns atunci. Și am zis, este grav dacă profesorul este, după 47 de ani de catedră, este răsplătit cu o pensie derizorie. Este grav că și mea lor, făcătorii de legi, de prin marele sfat al țării, uită că au trecut prin clasă, pe la școală și că au trudit pentru ei dascăli. Este grav că noi uităm în graba faptului diurn acea extraordinară comparație pe care o făcuse Iorga profesorului și care spunea ca nimeni altul că profesorul se asemuiește cu lumânarea care arde ca să lumineze. Și uităm noi și vai cât de mult uităm și cât de nedrept uităm că nicio lumânare nu luminează fără să lăcrimeze. Asta uităm noi prea des. La 400 de milioane salari pe lună, la ce să-și mai aduc aminte că a trecut prin școală? Da? Da. Depinde și cum a trecut. Și asta este și o problemă foarte adevărată. Și mai ridic o dată cele două. Vă rog, acum, pentru că se leagă. Chiar de adevăratele dumneavoastră trebuia să vină. Revin iarăși la această problemă socială, poate și socială și a recompensei. Am remarcat că oferiți cărți. Este un gest de suflet și vreau să vă spun că avem foarte mulți olimpici care în cel mai fericit caz primesc o diplomă. Deci nu ne plângem noi profesorii cu ce primim, ne doare. Dar să știți că ne doare și când acel elev care vine și a muncit și a trudit foarte mult, dacă primește o diplomă, este ceva într-adevăr de neconceput. De neconceput. Probabil după ce și-a plătit costul transportului și cazare și celălalt. Da, și cărțile din care învață și toate celelalte. Deci uităm foarte multe. Lumânările astea ard cu flăcări mai mici sau mai mari, se topesc. Nu știu cine o să vadă vreodată că se topesc. Da, imaginile despre care am spus, ca un dar telespectatorilor și participanților la emisiuni. Joi 12 ianuarie anul acesta, ceasul 13, Biblioteca Județeană Petre Dulfu, Baia Mare. Lansarea cărții în 4 volume, Minerii Ardealului. La masă, Teodor Ardelean, Nicolae Scheanu, Ion Burnar și scriitorul Toma Gerognean împreună cu cel care vă vorbește. Au mai cuvântat Dumitru Rusu, Claudiu Pop, reprezentantul editurii, Ion Burnar, Ion Împăratului, profesor Mihai Bodnar, profesor Gerasim Domide, profesor Săluc Horvat, prezent în această emisiune, doamna profesor doctorand Gabriela Gross-Medan, inginerul Mircea Micle, domnul Dumitru Jireghie, domnul Dumitru Iuga, domnul Mihai Moldovan, Ștefan Jurcă, cel cu care anterior am vorbit la telefon, doamna Betty Donca și Valeriu Sabău. Acestea au fost vorbitorii despre carte. M-a impresionat foarte mult fiecare în felul său și de bună seamă că am reținut de la fiecare câte ceva din cele spuse. Mi-a plăcut foarte mult modul în care ați așezat lucrurile pe stil, pe formă, dumneavoastră, doamna profesor Gabriela Medan. Mi-a plăcut mult cum domnul profesor Săluc Horvat își amintea despre cineva din familia domniei sale care avea tangență cu mineritul. Mi-a plăcut foarte mult emoțiile femininelor din familia Gross, emoții nestăpânite până la starea de lacrimi și de bună seamă mi-a plăcut apoi întâlnirea atât de frumoasă la cafeluța și bunătățile oferite cu generozitate de scriitor. A fost un act de nebunie să adune în 4 volume Minerii Ardealului? Eu n-aș zice nebunie. Nebunia frumoasă, evident. Nebunia frumoasă, sigur că da. Oricum, un act temerar, aș zice.
Cred că este, pentru un scriitor, este o mare bucurie să-ți vezi adunate într-o colecție ce ai scris până la o anumită etapă. Și Toma Ros a reușit să facă acest act nebunesc, între ghilimele, și sigur. Ce aș putea spune despre cărțile domniei sale? Sigur că mărturisesc, n-am reușit să le citesc, pentru că e volum enorm de mare de pagini și timpul nostru e grămuit în multe feluri și cu multe obligații, dar am răsfoit multe din paginile acestor cărți pe măsură ce le-au fost publicate, pe unele le-am parcurs în totalitate, altele parțial. Sigur că în forma aceasta n-am reușit să le văd decât la modul general. M-a impresionat sinceritatea cu care sunt scrise. Dăruirea pe care o acordă scrisului. M-a impresionat sensibilitatea cu care a văzut și cu care a trăit multe din faptele pe care le-a scris. Este, de fapt, o carte a vieții omului. Poate la o lectură mai atentă și cei care îl cunosc, se regăsește autorul în egală măsură cu aproape tot ce se întâmplă în carte. Sigur că titlul este generos, este incitant, Minerii Ardealului. Se vorbește foarte mult despre mineri și despre minerit. Și este firesc, pentru că domnul Toma Rogneanu a trăit și este una când descrie un lucru, un fapt, un eveniment pe care l-ai trăit, pe mijlocul căruia îți desfășoare activitatea, și alta să creezi, să fabulezi. În această care, sigur că este și multă, cum să zic, fantezie scriitoricească. Dar eu cred că este mai degrabă un roman al unei vieți trăite într-un mediul pe care eu l-am elogiat în multe ocazii și am să-l elogiez de fiecare dată când voi avea ocazia. Știți că aș compara viața minerilor ca un război, ca o luptă continuă, o luptă de mii de ani de a intra în adâncurile pământului pentru a duce la suprafață aur, bogăția necesară existenței umane. Un război care a creat de fiecare dată sau tot timpul și învingători și învinși deopotrivă, ca într-o luptă, ca într-un război real, pentru că minele întotdeauna, pe lângă lungimea galeriilor sau fiecare metru, fiecare pas în mină, a fost plătit cu multe jertfe. Și acei oameni care s-au jertfit pentru a pătrunde în adâncul mărântailor pământului, eu cred că nu trebuie să blamați pentru un fapt sau pentru niște fapte care nu trebuiau să întâmple, dar care nu li se datorează. Și de aceea s-au spus de către alții, această carte este mai mult o carte document decât un roman. Eu n-aș zice că e roman. Romanul are pretențiile lui și structura lui. Sunt niște reguli ale scrisului. Doamna profesoară știe, s-a ocupat de și de partea aceasta de teoria literaturii, de intimitatea scrisului, care au niște pretenții, niște reguli, dar eu zic că ține loc foarte bine pentru o lectură plăcută, ușoară, instructivă și mai ales pentru ca un document al ceea ce s-a întâmplat. Mulțumim! Trebuie să le spun neapărat telespectatorilor că au urmărit așadar imagini de la lansarea de carte,
că domnul Toma Gerocnean are 4 cărți de meserie și alte 16 titluri anterioare acestuia. Acesta este al 17-lea titlu de scriitor, Toma Gerocnean. Doamna profesor, zicea domnul Săduc Horvat că ar trebui parcă să ne spuneți și dumneavoastră ceva despre Minerea Ardealului. Despre carte e într-adevăr un act de curaj în momentul în care se întâmplă ce se întâmplă cu mineritul. Și să știți că pe mine m-a uimit foarte mult și mă mai uimește panglica acea tricoloră. Cred asta că și asta este un act mare de curaj și m-am bucurat când am auzit că această carte a ajuns acolo sus la minister. Poate că dă cuiva de gândit. Pe de altă parte, într-adevăr, domnul Săduc Horvat a reliefat foarte bine. Este o carte a unei vieți. A unei vieți care n-a vrut să se lase trecută fără a lăsa în spate o mărturie. Este un obicei a domnului Toma Gros de la Săditul Copacului. Neapărat trebuie lăsat ceva în urmă și dacă se poate ceva esențial. Este o carte document și cred că este un document venit din interior. Istoria poate fi foarte adesea interpretată, depinde din ce unghi te uiți. Dar în momentul în care privești din interior, exact acolo unde se trăiește, veridicitatea este mult mai mare. Personal, ce aș putea să spun vis-a-vis de miner și de cultură? Tatăl meu a fost miner și a murit la Șuior. Am avut 6 luni când a murit. Dacă îl cunosc, anul? Îl cunosc în 1970. Deci dacă îl cunosc, îl cunosc din carte și tata din pozele 70 pe care... încă lucra la mine la Șuior. Deci tatăl din meu. Pozele... A murit exact de ziua lui în iulie. Mă emoționează, deși sincer vă spun, știu doar din poze și din cărți. Și mă bucur, din acest punct de vedere, mă bucur că a apărut această carte și că rămâne așa o mărturie peste timp a unor fapte care, într-adevăr, s-au petrecut și pe care timpul nu le șterge, că niciodată nu o să le șteargă, dar le atenuează ca pe orice alt lucru. Domnul Toma, câte dintre personajele cărților dumneavoastră sunteți chiar dumneavoastră? Cred că niciunul. Un personaj literar e compus din mai multe. Atenuez dacă ești copil în drept piciorul sau, mă rog, îi dau niște calități care consider că ar fi mai ușor de citit. De regulă, oamenii când citesc ar dori să citească ceva plăcut. Îți faci o pauză pentru a te relaxa. Și așa că poate că mă găsesc în fiecare și nici într-una. Totuși sunt fapte, așa cum menționați și domnul profesor și doamna profesor, care sunt veridice. Deci a fost scrisă cu numele omului și la sfârșit am tăiat numele și undeva în două locuri se vede că au rămas numele omului și după aia apare iar în asta. Deci a fost o greșeală, cum spuneți. Câte pagini sunt aici, în aceste 4 volume, în total? 1700. 1700? Da. 1700 de pagini. Cam 10 cărți. Cam... Nu, 9 cărți, cam acolo. Da. Telefon? Telefon, vă rog, sunteți în direct. Da, bună seara. Bună seara. Profesor Ionescu sunt. Vă salut. Doresc doamnei medan la mulți ani sănătate tuturor invitațiilor și domnul Butuza vreau să spun că a făcut o singură greșeală. Vă rog. Știți care? Nu. Când a zis că te întâlnești cu elevi care nu te salută pe stradă, înseamnă că nu ești dascăl. Deci nu ți-ai făcut meseria. Oare? Mhm. Să dea Dumnezeu să aveți dumneavoastră dreptate, deși mă îndoiesc. Nu, nu. Presupun că ne știm de mult. De bună seamă, domnule profesor. Dar eu am spus cu tristețe asta că... Eu nu, eu uite, că se întâmplă. Bucurie, cu foarte multă și mare bucurie, că încă n-am ajuns să mă întâlnesc pe stradă cu foștii mei elevi care sunt de bună ziua sau bine să de rigoare. Am înțeles. Bun, vă mulțumesc. Sănătate. Doamne, de bine, domn profesor. Mă bucur tare mult că ați fost cu noi. Mă bucur tare mult. V-a spus la mulți ani, domnul profesor Mircea Ionescu. Mulțumesc. Știți ce am înțeles eu din toate zbaterile creative pe tema mineritului?
de la domnul Toma? Am tot gândit și mă gândeam și acum când veneam spre emisiune și se prăvăleau așa năvalnic peste mine tot felul de gânduri și stări. Tăticul meu a lucrat într-un singur loc, la mine, atât. N-avea alt loc de muncă. Și din cei 41 de ani și nu știu câte luni, vreo 30 la Șuiu. La Șuiu. Deci într-o singură mină acolo, unde m-a dus și pe mine de la vârsta de 12 ani și mai. Știți ce am înțeles? Eu, domn profesor, doamna profesor, știți ce am înțeles? Că dacă am forțat puțin Miorița, Miorița n-ar fi cu putință în mine. Pentru că în mine, cei de acolo, lucrătorii minerii, au o singură colegă de serviciu, moarte. Și Miorița nu-i cu putință în subteran. În direct sunteți cu noi, vă rog. Alo? Bună seara. Vă rog să vorbiți mai tare, nu vă aud deloc. Alo? Acum da, vă aud. M-auziți? Da. Da. Ești soția unui defunct. Cui? A cui? Defunct. Vorbiți mai tare și spuneți-ne numele dumneavoastră. 27 de ani sunt văduvă. Cum vă numiți, vă rog? Șomcutean Viorica. Viorica Șomcutean. Da. A fost soția unui miner. Nu, tehnician minier. A murit. Ceaușescu mi-a dat toate condițiile că a fost soția cuiva miner. Dar acum n-am niciun drept. Am o pensie mizerabilă de 3 milioane. Cu asta să mă descurc eu, domnul Butuza. Da, asta este. Îți văduvă, n-am pe nimeni. Am înțeles. Iertați-mă. Dumneavoastră să ne iertați pe noi că nu putem să vă ajutăm. Eu știu. Și totuși mă descurc. Mănânce pot. 3 milioane pensie după 26 de ani lucrat. Și soțul și dumneavoastră copii. Soțul dumneavoastră cât a lucrat? Iertați-mă, domnul Butuza, în 78, în 28 martie, au închis ochii de Leoplasă, o soță. Mila! Mila l-a fiind dus! Cât timp a muncit? Cât timp a muncit în subteran? Nu cred că mă auziți. Alo? S-a întrerupt? Da, iată, poate așa trebuia să fie pe final de emisiune, strigătul disperat al unei văduve de miner. Și atunci, Ion Împăratului, adică Ion Burnar, avea dreptate când scria unde e cronica. Aici undeva trebuie să fi, nu? Nu mai știu unde am pus-o, domnul Toma. Am pus-o pe aici, pe undeva. Ba da. Nu cred că sunt mulți dintre cei care au lucrat cu perforatorul și au mers la lucru cu lampa de miner și care să reușească performanța de a scrie o sumedenie de cărți cu sinceritate, dragoste, având de partea sa și darul de a materializa în plan estetic cele trăite într-o viață de om. O viață de om care se finalizează dramatic, iată minerul pleacă dintre noi, iar soția plânge disperată într-o emisiune în direct, participând telefonic, pentru că după nu știu câți ani de muncă, mulți, are 3 milioane pensii. Asta este viața. Ce putem spune, doamna profesor, în fața unor astfel de drame de viață? Iată, ne oferă 1700 de viața. Ne oferă 1700 de pagini de viață. Și că, exact, și că cei care au cârcotit vis-a-vis de scriitură ar fi trebuit să audă astăzi strigătul acesta disperat și să se gândească că nu e singur. Și că poate că rolul acestei cărți a fost exact de a ajunge în inima acestor oameni. Domn profesor? Da. Aceeași părere o am și eu. Cartea care
a creat nu numai plăcerea lecturii, dar și sensibilitatea, strigătul de disperare. Pentru că, într-adevăr, acolo s-au întâmplat marile drame și de acolo au rămas mulți copii fără părinți. Și s-au întâmplat și se întâmplă. Se întâmplă. Iată, acum câteva zile în urmă, nu? Da. E adevărat că nu în Maramureș, dar tot în Minerit. E adevărat că aceia nu cărțile sunt cărțile lui Toma, chiar dacă au titlu Minere din Ardeal, dar el face incursiune și în celelalte zone. Am întâlnit în mai multe ieșiri și în Valea Jiului și peste tot, deci se plimbă și Rodna și peste tot. Deci este o carte a mineritului, de fapt, a minerului. N-aș vrea să ne desfărțim. Se vor regăsi toți minerii, toți cei care au lucrat în acest domeniu. Pe toți avem pe și... câteva. Iată, doamna profesor, da, tatăl, dumneavoastră socru, am înțeles. Da. Eu pe tăticul, domnul Toma, frate, toată familia, da, și frate, și așa mai departe. Și cam, de aici, prin Baia Mare, cam toată lumea, chiar dacă nu o rudem foarte, foarte apropiată, dar neapărat... Cineva este legat într-un fel sau altul. Fără discuție. Dar zic, n-aș vrea să ne... Și este un mare regret și o mare durere pe această trecere cu Tăvălugul peste... N-aș vrea să ne despărțim triști. Vreau să spuneți ceva? Da, vreau să spun ceva, că totuși să nu uităm să mulțumesc sponsorului de o rară calitate. Mă rugat să nu-i trec numele. Sunt oameni și mai modești și cu aplicare spre cultură și am vrut să spun că cele trei coperți, volumul 1, 2 și 3, sunt trei monumente făcute de alți minerilor în Baia Mare. Cel de-al patrulea e simbolul unui drapel, deci lancia. Vreau să vă spun că în Baia Mare mai este încă un monument făcut de mineri, din 41-42, biserica, de fapt nu e o biserică, a fost ca o parohie prima dată, din contribuția minerilor și numai de ei. Care? Făcută. Biserica din parc, romano-catolică, parohia 2, parcă așa îi spun. Și acolo are Hristos Rege pe altar, dar poza nu a reușit, era la alți pixel făcut cu un aparat și nu a pus o de aia, am pus în volumul 4, în loc să pun Hristos Rege, am pus asta. Ceva mai acolo de biserică este piatra aceea cu primele găuri de perforator. Da. În parc, da. Și în volumul 2 găsiți țipătul femeii care ați auzit-o și acolo ne-l imaginăm. Un accident cu 53 de morți, 53 de construcții, 7 fanfare câte are Valea Riului și toate văduvele de pe vale conducând pe oameni respectivi. Domnul Toma, care dintre cei care iubește în cărțile dumneavoastră sunteți dumneavoastră? Păi, ca și în Shakespeare, tragicul. Da, este o formă super elegantă de a vă eschiva răspunsului. Oare de ce se eschivează, doamna profesor? Pentru că iubirea trebuie trăită. Un scriitor pune suflet în fiecare personaj, deci este o părticică din fiecare. Da. Apropo, spune de personaj. Mi-amintesc de acea discuție în jurul personajului lui Rebreanu. Deci aminte când se revendicau mulți dintre consăteni în Ana, în... Și le răspunde, zice, până că am construit o pana, am îmbinat, am combinat zeci de oameni, de femei, de până când am construit o pana. Deci ar fi tot satul, de fapt, în unul sau și altul din personaj. Și nicăieri altcineva, nu e chiar creangă. Sigur că... Deci asta trebuie înțeles. Sigur. Domn profesor, haideți două vorbe să ne radiografiați viața de cenaclu. Cum e pe acolo? Spuneam că mai nou de cenaclu se ocupă domnul Burnar, poetul Burnar. Particip, chiar dacă nu la fiecare ședință, dar întotdeauna am spus că în Baia Mare este o viață de cenaclu, aș spune, mai mult decât promițătoare, sau nici nu știu cum să o caracterizez. O viață de cenaclu în care să citesc creații, în care se discută, unde există o atmosferă de lucru serioasă, unde se formulează opinii pe marginea a ceea ce se citește. Și mai ales în cenaclu,
cenaclul este și un mijloc de întâlnire. Eu cred că nu-i lipsă de importanță ca odată la două săptămâni 40-50 de oameni se adune la un loc să discute probleme de literatură, de cultură, în timp ce s-ar putea face alte lucruri, poate mai puțin folositoare. Și prin acest demers, cenaclu este salutar și... Domnul Toma e un participant activ, poate între cei mai activi... Iar doamna profesor? Doamna profesor, nu prea. Nu prea. Da, cum, școala, teza de doctorat. Din octombrie, curs de manager, vineri și sâmbătă dimineață. Pentru ce se suprapun, nu știu, simt un vânt al schimbării și caut ce o să văd din ce direcție vine. Deci o încercare. Da. Management pe probleme de învățământ? Da. Ah, un viitor director de școală, m-am lămurit. Depinde că dacă noua lege va interzice directorului de școală să pătrundă la catedră, mulțumesc frumos. Deci să nu uitați, păstrăm cafeta martora, declarație. Da. Să nu cumva deci viitor director față, și să uitați ce a spus. Aș prefera măcar cele 4 ore la catedră. Nu, dar acum e aceeași problemă și în sănătate. În momentul în care te rup de sistem, probabil reușești, atragi fonduri, dar mi se pare că totuși ești de undeva de din afară. Nu știu dacă greșesc. M-am spus, de-aia m-am înscris să văd dacă am sau nu am dreptate. Cum e la cenaclu, domnul Toma? Aș dori numai atâta să vă spun, în ultimul timp, respectiv 2-3 luni, și cenaclul de Satul Mare vine la noi. Inclusiv cu președintele cenaclului. Și... domnul Bala, profesorul Bala vine și au cu 6-7 cenacări câte ar vine. Ce să cei din Târgu Lăpuș au fost la câteva ședințe. Au venit din Rozavra, de la Vișeu. Bun. Despre emisiune? Eu zic că să mergeți mai departe, înainte. Emisiunea și cea de astăzi și toate emisiunile de cultură pe care le faceți sunt binevenite și necesare. Domnul Toma? Mă scuzați, vă rog. Dialogul de astăzi a dovedit acest lucru. Adică într-o emisiune unde n-a fost programat, am înțeles, nu? Cu intervenții, nu? Cu telefoane, nu? Aproape că n-am putut... să ne desfășurăm din multele telefoane care s-au primit. Sigur că a fost și prilejul de a o felicita pe doamna profesoară și din nou o felicităm. Sigur, bine, din nou. Pentru cu asta. Nu. A, bine, da, și intervenția, da. Da, o felicităm încă o dată. Bun, dar dacă nu priveau la emisiune, cum ar fi felicitată? Nu? Deci e un punct bun. Nu? Privesc, deci înseamnă că trebuie continuat. Au ales să vadă această emisiune. Da. Mai liniștită, mai plăcută, mai fără pistolele alea și nu știu ce mai zicea domnul Toma, fără crime, fără cercuri și pătrățele de interdicții, nu? Mereu, acum am participat și la alte posturi de televiziune, mereu să plâng că nu sunt eficiente, că n-aduc... n-au audiență. Eu cred că e o falsă idee că și eu emisiunile zic. De cultură n-au audiență. Păi, uitați-vă. Da. Am primit 4-5 bilețele cu 8 telefoane în direct și numai acestea să fi fost și au fost 13 telefoane. Dar vom merge și vom afla de la secretariat că au mai fost încă. Bun. Acum, de bună seamă că nu o să fim cavaleri deloc și pentru că sunteți sărbătorită și vă dorim toate cele bune, o să vă și încurcăm. Cel mai greu lucru, mai ales într-o astfel de atmosferă, este să faci finalul unei emisiuni. Și atunci vă invit pe domnia voastră sărbătorită să faceți asta. E cavalerește, dar v-aș ruga. Și înainte a spune altceva ce simțiți dumneavoastră nevoia și important să rostiți, să ne spuneți două vorbe despre atmosfera de cenaclu și despre structura unei astfel de emisiuni. Cenaclul este întâi de toate o posibilitate de discuție. În momentul în care cineva citește și ai ocazia să vezi ce scrie și poți să și discuți, îți vin idei. Deci cred că încurajează foarte mult la lucru. Periodicitatea aceasta te obligă. Este un lucru bun, un punct foarte bun. Faptul că în ultimul timp sosesc invitați și de la Satul Mare și scriitorii din Satul Mare sunt la rândul lor recunoscuți, dovedește necesitatea și faptul că acest cenaclu este benefic. Cât despre emisiune, e cam greu de stat o oră într-un scaun, dar...
Cultura necesită puțină așezare acum dincolo de glumă, deci revin la tonul serios. Și poate că este o armonie cu tine însuți. Și atunci când cei care vor privi aceste emisiuni, telespectatorii, vor simți că s-au armonizat cu propriile lor suflete, nu cred că se va mai plânge cineva că nu se face rating, dacă bine folosesc cuvântul. Am înțeles. N-a stat o oră, au fost două, că noi am intrat la 21 minute și iată 22. Au trecut două ore de emisiune în direct. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult, dar insist, a le transmite telespectatorilor un când al domniei voastre. Pentru prima dată la participare într-o astfel de emisiune, pentru prima dată sărbătorită de ziua de naștere în direct și cu flori și așa mai departe, faceți dumneavoastră un final sufletesc. Le mulțumesc pentru că și-au rupt un pic din timpul lor. Îi invit ca de acum încolo să vă urmărească și să fie cât se poate de incisiv, cu cât mai multe telefoane, cu cât mai multe sugestii, dacă se și poate. Și critici? Da, și critici. Critica, mă rog, tare, este un, da, critica este un lucru pozitiv. Cu alte cuvinte, să vă îndemne să continuați drumul pe care l-ați ales. Mulțumesc tare, tare mult. Două știrici tot din domeniul cultural. Teatrul Municipal prezintă duminică de la ora 18 spectacolul de cabaret Servus Europa. Distribuție frumoasă acolo, începând cu Claudiu Zamfir Pop, Dorin Griguță, Magdalena Nemes, Marcel Mârza, Victoria Blankenberg, așa mai departe. Iar mâine, sâmbătă, 28 ianuarie, ora 11, la Biblioteca Județeană Petre Dulful din Baia Mare, senatorul Mihai Ungheanu își lansează cartea intitulată Românii și tâlharii Romei, război religios, război de imagine. Despre toate acestea și probabil despre multele asemeni de frumoase sau mai frumoase în emisiuni viitoare, pentru că dumneavoastră spuneți să facem astfel de emisiuni și m-au încurajat și distins și dumneavoastră și ai noștri oaspeți. La un moment dat, domnul Toma a zis ceva despre spini, trandafirii pentru aniversarea zilei de naștere a doamnei profesor doctorand Gabriela Medan sunt pe masă, iar eu am să vă rog, apropo de spinii lui domnul Toma și trandafirii doamnei profesor, să nu uitați, ca să poți curăța trandafirii de spini, nu uita să te speli cu iubire pe față. Sărut mâna, vă mulțumim tare, tare mult, să aveți o noapte liniștită, călduroasă, să fiți sănătoși, norocoși și fericiți. Doamne ajută!